episod, de acum începe episodul lui, acum începând. Gata. Sperăm să dați like și și dăm. Și căpățelul să-mi dați. Dacă iau chestia de pe sos. Iau ce skin pe ăsta. Oricum am pe Leon. Ia să vedeți. Și că mai nevoie de o chestie. Hai să ne mânci cu optă. De ce? Că tu nu vezi cu mine că nu-mi place. Vreau să văd cum e te I'm only here for the trophies. Haide, dacă tu vrei. Că nu mai e la fel, e altul nou. Trebuie să stai. Uite, vezi că ne trebuie puncte. Time to take care of the weeds. Jucăm 100 de secunde în bila asta. Asta nu se bude pe secundă. You throw, girl. Mother. Pe cine e la ta? Măcar ăsta, că mă duc eu pe ei. Dacă nu vrei să stai în gură, că de duci să mori. Și vin ăștia pe mine! Pedals to the metal. Au! Nu vezi că mor! Cu doi oameni! Am spus de ea să nu ne jucăm la ăsta. Time to take care of the Overpowered. weeds. A vote says. Hai că pierdem timp degeaba. We can do this. Hai că tu nu ești bună cu el, ca să mă ajuți și tu. Eu eram cel mai pro. Am luat star player. Nu. Ce tu văd de veluzie? Nu stai și bați pe ea, pe mine nu m-au dus, că vin doi pe mine. Nu zic că aia. Ei, tu ai că... Scuze, am vorbit într-o necesitară. Yeah! Să nu vorbesc cu oamenii. Păi tu vorbești cu ei, nu eu. Pe tu faci episod? Da. Atunci de ce nu vorbesc cu oamenii? Time Păi for tu trouble. vorbești cu așa. Hai, mai repede, dă-i. Bubble trouble. Tough as nails, hard as a rock. Nu se mai face un episod de prea curând. De ce? O să pierdem pe așa. Let's play. Și de-abia ce mă fac de așa.
Sonic. Te-am zis mai ea. Nu s-a întâmplat marea aia. Să am putut visul ăsta. Bine, s-a închis Maia, că vedeți visul de la Bibi. Sferați, că așa a fost și de că mi s-a închis arma. Au, mama, m-a lovit. Nu pot! Abia mai cer să mă te uit. Am uitat mobilele activate. Nu, da, nu știu să blocă. Bine, hai să închid și te să facem altă de Roblox. Pa! Pa, oameni! Pa!